Bună ziua tuturor! Acest videoclip este puțin diferit, adică este în funcție de timp. Este bine să vă gândiți la o dorință pe care voi vreți să se îndeplinească în legătură, poate cu persoana voastră dragă sau în legătură cu orice altceva și să vă alegeți una dintre cele trei variante. Sau pentru fiecare variantă să vă gândiți la o dorință. Nu este bine să vă gândiți pentru toate cele trei variante la o singură dorință. Da? Deci este bine să alegeți dorința și varianta. Bun. Avem varianta numărul 1, varianta numărul 2 și varianta cu numărul 3. Sper că ați reușit să vă gândiți și la dorință și la variantă pe care o alegeți. Dacă nu, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu voi începe, bineînțeles, cu prima variantă. Da? Hai să vedem când vi se îndeplinește această dorință. Se pare că e o dorință care vă cam dă bătăi de cap. Și cred că chiar poate ați făcut anumite rugăciuni pentru această dorință sau chiar ați apelat la anumite sfaturi. Hai să vedem. Bun. Da, mi-este... O să pun cumva cărțile să se vadă toate. Ok. Aici mi este foarte clar că este vorba de o dorință la care cineva s-a încăpățânat foarte mult în sensul de a se opune acestei dorințe. Această dorință pot să spun că a fost destul de mult pusă în balanță, a fost destul de mult gândită, întoarsă pe toate fațetele. Nu este o dorință care depinde doar de voi, să zicem așa, depinde și de partener. Poate să fie o dorință pe parte financiară, din câte văd mai mult, sau în legătură cu un contract, ceva de acest gen. Însă, ideea este că până la urmă lucrurile într-un fel sau altul se vor clarifica, dar mai durează. Aici această așteptare poate să fie vorba de 7 zile, 7 săptămâni, 7 luni, da? Sau poate așteptați această dorință să se îndeplinească de 7 ani de zile, însă în permanență ați avut tot felul de obstacole, ați avut tot felul de piedici și chiar piedica principală a fost egoismul persoanei de care depinde îndeplinirea acestei dorințe. Egoism, zgârcenie, cum vreți voi să o numiți, depinde de la caz la caz. N-ar fi nimic exclus dacă chiar, nu știu de ce, dar aici văd ceva pe bază de acte, pe bază de finanțe, pentru o parte dintre voi, dar poate fi și alt tip de dorință. Dar voi este bine că, indiferent de egoismul acestei persoane, indiferent de zgârcenia acestei persoane, voi sunteți determinate, sunteți hotărâte pentru a duce la îndeplinire această dorință a voastră într-un fel sau altul. Dar haideți să vedem dacă totuși mai extrag dintr-un alt pachet de cărți, să văd dacă totuși dorința vi se îndeplinește. Pentru că degeaba vorbim despre timp dacă nu vorbim în primul rând dacă se îndeplinește sau nu. Hai să vedem. Din punctul meu de vedere, da, această dorință vi se va îndeplini, dar, așa cum am spus, trebuie să rămâneți destul de hotărâte, ferme pe poziție pentru îndeplinirea acestei dorințe. Și, de ce nu, poate în unele situații este nevoie să acționați cu mult tact, adică în sensul că, știți cum se spune, pisica blândă zgârie rău, poate că este necesar să fiți o pisicuță blândă pentru a obține ceea ce vă doriți într-un final sau altul, dar da, de obținut obțineți. Încă un lucru pe care pot să vi-l mai spun este că această dorință pentru unii dintre voi se poate îndeplini în 4 zile sau poate 4 ore de când vedeți acest videoclip
sau într-o dată de 4, dar poate să meargă 4 săptămâni, 4 luni, 4, chiar 4 ani de zile, dacă aveți răbdarea necesară, pentru că unele sau unii dintre voi este posibil să vă pierdeți răbdarea între timp și să renunțați la această dorință a voastră. Bun, dar hai să trecem mai departe la varianta cu numărul 2. Da? Hai să vedem dorința, dacă vi se îndeplinește și când. Hai să vedem. Da, în primul rând îmi iasă carte că da, ca să vedem până la final. Wow, aici s-au grăbit. O să las cărțile așa să le vedem în totalitate. Da? Ok. Hai să vedem. Bun. În primul rând, această dorință, da, într-adevăr, se poate îndeplini pentru o parte dintre voi, dar nu pentru toți. De ce spun că nu pentru toți? Pentru că aici este vorba, această dorință se poate îndeplini, dar undeva la un drum, nu în locul în care sunteți. Acum, depinde de fiecare dintre voi. Pe lângă asta, văd că cumva această dorință vi se îndeplinește după destul de multe eforturi depuse, după destul de multe discuții avute și chiar cumva poate că ați ajuns unii dintre voi sau unele dintre voi ați ajuns în punctul să spuneți de ce Dumnezeu este așa de crud cu voi sau ceva de acest gen. Pentru că și voi sunteți oameni buni și voi meritați anumite lucruri să vi se îndeplinească și așa mai departe. Exact în momentul acela în care sunteți deznădăjduiți în totalitate, aș putea spune, cumva parcă cineva vine la voi și vă, ca un înger, da? Ca un spirit, ceva de acest gen, care vă atinge și în momentul acela lucrurile se pot schimba pentru voi. Dar toate aceste lucruri vin, așa cum am spus, în urma multor rugăciuni făcute, manifestări. Poate ați aflat că la lună nouă este bine să vă puneți aceste dorințe și voi la fiecare lună nouă v-ați pus această dorință așteptând să se îndeplinească și ați ajuns în punctul în care parcă nu mai vedeți răspunsul, rezultatul la rugăciunea voastră. Să știți că rezultatul vostru există, dar este undeva la distanță. Adică nu mai căutați rezolvarea acestei dorințe în locul în care sunteți, ci undeva la distanță. Această distanță, bineînțeles că depinde de foarte mulți dintre voi, dacă e mai scurtă sau mai lungă. Ideea este că poate să fie vorba de o localitate cu inițiala C sau poate să fie o țară cu inițiala C. De ce nu? Sau poate că o persoană cu inițiala C din altă parte, din alt oraș, din alt județ, vă poate ajuta. Cumva văd că lucrurile la un moment dat le veți face poate chiar pe ascuns sau cumva există în preajma voastră o persoană la care ați spus dorința voastră și cumva persoana respectivă face anumite lucruri pe ascuns pentru a nu vi se îndeplini dorința. Da? Depinde. Este bine să analizați și această situație. Da, dorința vi se poate îndeplini, așa cum am spus, vi se poate îndeplini inclusiv în acest an sau în maxim 17 luni de când vedeți acest videoclip.
Dar este bine să analizați cui i-ați povestit, ce i-ați povestit, dacă persoana respectivă e invidioasă, dacă persoana respectivă are ceva de pierdut, dacă vouă vi se îndeplinește dorința și așa mai departe. Pentru că aici mi este foarte clar că această dorință nu depinde neapărat numai de voi, mai există și o altă persoană la care ați povestit și persoana respectivă nu vrea să vi se îndeplinească această dorință. Da? Deci un pic de grijă și un pic de atenție. Da, văd că lucrurile se leagă un fel cumva și de prima variantă. Deci este bine să ascultați și prima variantă și să puneți lucrurile cap la cap. Bun, hai să trecem mai departe și la varianta cu numărul 3. Să vedem și pentru voi dorința. Hai să vedem. Bun. Această dorință aici pot să spun că este mai greu de îndeplinit. Dacă și în primele două variante totuși au existat niște obstacole, aici mi este foarte clar că e vorba de niște decizii luate sau poate că nu se îndrăznește a se lua niște decizii. Pentru că pentru îndeplinirea acestei dorințe există destul de multă confuzie. Adică pe undeva vă doriți să se îndeplinească, dar pe de altă parte parcă totuși nu ați vrea să se îndeplinească. Este o confuzie, nu să știți sigur dacă este da sau nu, dacă este bine sau e rău să se îndeplinească această dorință. Dacă totuși vă hotărâți ca această dorință să se îndeplinească, da, ea se poate îndeplini, dar este nevoie de foarte multă muncă. Poate să fie vorba de lămurire a unei persoane pentru îndeplinirea acestei dorințe sau este nevoie de multă muncă fizică pentru ca să vi se îndeplinească această dorință. Aici văd că avem foarte multe zodii, cum ar fi Rac, Scorpion, Pești, avem zodia Leu, și pe lângă asta văd că există niște schimbări pe care trebuie să le faceți. Poate din cauza acestor schimbări care tot vin în viața voastră de la o zi la alta, de la un an la altul, această dorință nu vi se îndeplinește. Cumva parcă universul stă în calea îndeplinirii acestei dorințe, dar nu este problema de univers aici, cât vorbim de faptul că nu sunteți voi suficient de sigur sau sigură că vreți să se îndeplinească această dorință. Voi pe undeva spuneți, da, sunt hotărâtă, vreau să mi se îndeplinească această dorință, dar după când dați de un obstacol sau se schimbă, poate vă schimbați jobul între timp, poate schimbați anumite lucruri în viața voastră, parcă vă mai gândiți un pic, da? Parcă dacă vă mai supără partenerul un pic, parcă nu mai vreți să mai vi se îndeplinească dorința respectivă. Este aici în îndeplinirea acestei dorințe, din punctul meu de vedere, este foarte, foarte multă confuzie. Poate confuzie din partea voastră sau poate fi și confuzie din partea partenerului care cumva, într-un fel sau altul, vă transmite și vouă această confuzie. Pentru îndeplinirea acestei dorințe, așa cum am spus, dacă scăpați de această confuzie, da, atunci lucrurile se pot îndeplini între 7 și 8 luni. Dar dacă nu, mai durează. Deci, până nu reușiți să știți clar ce vreți și dacă vreți într-adevăr să vi se îndeplinească această dorință, lucrurile nu vor merge mai departe și nu vor apărea schimbări. Eu mai degrabă aici văd o situație de stagnare, nu văd o situație de evoluție. Dar bineînțeles, este o etalare generală și, așa cum am spus, depinde de la caz la caz. Dacă voi faceți schimbările necesare, dacă voi spuneți
clar și hotărât, asta vreau, asta îmi doresc, atunci bineînțeles că dorința vi se îndeplinește. Dar atâta timp cât oscilați, ba vreți, ba nu vreți, ba sunteți confuz, ba nu sunteți confuz, ba sunteți confuză, ba nu, atunci e clar că această dorință rămâne în modul de așteptare. Deci aici este nevoie ca voi să schimbați ceva pentru îndeplinirea acestei dorințe. Eu cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!